Fiecare oraș își are locurile sale simbolice, spațiile sale sacre, care articulează relația dintre timp și istorie. Raportată la spațiu, istoria unei țări pare de fiecare dată scrisă altfel, povestită diferit de fiecare spațiu simbolic în care este înscrisă. Timpul istoric este scris de către spațiile geografice, un alt spațiu, un alt timp al istoriei. Bucureștiul abundă în spații simbolice, fiecare convocând un alt timp. Dintre aceste locuri simbolice, puține sunt însă considerate locuri de memorie, concept introdus de istoricul francez Pierre Nora. Despre piața universității am putea spune că este un loc de memorie prin excelență. Având drept repere sau mai degrabă drept gardieni, Hotelul Intercontinental, Teatrul Național București și clădirea Facultății de Arhitectură, piața universității se dovedește a fi un veritabil loc de memorie. Să luăm un pic de la început. Am constatat de multe ori că oamenii, chiar și cei iubitori de București, nu au neapărat o imagine a evoluției unui loc, au o imagine cu date mai mult sau mai puțin recente. Deci, raportarea la spațiu public se face la imaginea pe care o avem în memoria de 10, 15, 20 de ani și, de regulă, tindem să ignorăm ceea ce a fost înainte, ceea ce a fost înainte de cele mai multe ori, așa cum am spus și în prezentarea cu piața Carol I, piața Revoluției. Toate micile evenimente, toți micii pași de dezvoltare a spațiului au o consecință în ceea ce vedem astăzi și atunci această cunoaștere a trecutului este importantă pentru colocviu ca acesta, e frumos să depănăm amintiri, dar în realitate toată informația pe care aș strânge-o în acest studiu ar trebui sintetizată și concluzionată pentru cum ar fi acest concurs de arhitectură și urbanism, care, din câte știu eu, nu prea a avut un studiu istoric la dispoziția concurenților. Și atunci toate lucrurile condensate ar trebui să extragă esența, direcția principală a dezvoltării, în așa fel încât ceea ce facem ca urbaniști sau arhitecți să nu contrazică locul și lucrurile să se integreze în mod firesc. Piața Universității, de fapt, cum spuneam, este un complex de spații, așa cum Piața Revoluției este o adunare de mai multe spații care au rezultat din demolări, din dezvoltări succesive. Pare un spațiu ușor necontrolat. El e cumva, până la urmă, tipic Bucureștiului. De obicei îmi place să spun lucrul ăsta pe care nu l-am inventat, eu l-am auzit de la altcineva, dar nu mai știu de la cine, că Bucureștiul este un oraș care are foarte multe intersecții și foarte puține piețe. Acesta este și cumva cazul pieței Universității, pentru că avem piața Universității, cea veche, istorică, cea cu roșu, cea cu galben este o etapă rezultată din intersecția celor două axe ale orașului est-vest, nord-sud, și spațiul cu albastru este, să spunem, piața contemporană, este locul tradițional al protestelor, este locul pe care de obicei lumea îl identifică mai curând cu piața Universității, acest loc, și nu piața Universității, cea de la origine, care de altfel nici nu prea e perceput ca o piață. Primul plan cunoscut al, sau mă rog, nu cunoscut, primul plan care reflectă o situație cumva cadastrală este planul din 1846, planul Borotin. Asta este o copie din 1915 făcută din dispoziția lui Cincinat Sfințescu.
Dar aici recunoaștem situația pieței universității, înainte de constituirea ei, Biserica Sfântul Sava, Colegiul Sfântul Sava, din nou Palatul Șuțu, iată turnul Colței, fosta strada a Vestei, vi la arăt pentru că voi dezvolta subiectul acesta, o mică alee, o mică potecă așa, care s-a dezvoltat în strada care este astăzi cunoscută popular la Coada Calului. Intrarea în spațiul fostei școli și aceasta de fapt este linia pe care s-a dezvoltat piața și bulevardul. În 1856 planul Jung, care e un pic mai colorat, cu indică și construcțiile sunt mai ușor perceptibile. E un plan întocmit cu un an înainte ca să înceapă construcția clădirii universității pe locul fostei școli de la Sfântul Sava. O altă stradă veche, tot țesutul vechi a fost păstrat, strada Academiei e ușor de recunoscut aici, traseul străzii Academiei, strada Doamnei, calea Podul Mogoșoaiei, calea Victoriei de astăzi și ulița Colței, transformată ulterior în bulevard, intersecția cu strada Biserica Enei, biserica dintr-o zi. Deci toate lucrurile, reperele importante se regăsesc pe acest plan. În anii 1860 Bucureștiul era într-o efervescență așa de exproprieri care începuseră de la regulamentele organice din 1831 încoace, scopul major fiind îndreptarea traseului străzilor și lărgirea acestora, pentru că vedeți că toate străzile au un caracter de poteci mai largi, trasee neregulate, alinieri cu totul și cu totul dezordonate. Ori, în anii 1860, în mod frecvent, se desfășurau astfel de rectificări de traseu de stradă, de exproprieri pentru lărgirea străzilor, dar pentru moment nu începuse niciun fel de operațiune majoră de tăiere de bulevarde, prima operație de acest fel fiind bulevardul de care vorbim, bulevardul Academiei, astăzi bulevardul Elisabeta. Anii 1860 sunt specifici pentru astfel de tipuri de intervenții punctuale. Încet, încet străzile au putut fi în felul ăsta îndreptate și lărgite. Dar în același timp e și începutul deschiderilor de bulevarde în capitală. Aici, într-un document, dintr-un dosar de la Arhivele Naționale, Direcția București din 1896, e un plan, planul, suportul grafic e un plan al orașului din 1893, pe care sunt marcate, vedeți, traseele axa est-vest cu ramificația bulevardul Orientului și bulevardul Ferdinand și noua axă nord-sud, care o să vedeți, subiectul e destul de bine detaliat și mult mai frumos ilustrat decât ceva ce vă spun eu, și vă recomand această carte a domnului profesor Lascu, Bulevardele Bucureștene. Acesta e momentul în care, sfârșitul anilor 1860, când începe această operațiune, pentru care, după părerea mea, asta este una dintre concluziile lucrării mele de doctorat, sintagma Micu Paris consider că nu se referă la
asemănarea Bucureștiului fizic vorbind, clădiri și arhitecți care s-ar afla într-o relație stilistică foarte apropiată cu Parisul, cât mai curând, cu aproape copierea exactă a tipurilor de operațiuni care s-au întâmplat în Parisul din timpul lui Napoleon al III-lea sub comanda baronului Osman, adică regularizarea cursului Senei, tăierea de noi bulevarde, lărgiri, exproprieri, reparcelări, lucruri care s-au întâmplat în București mult, mult mai mult decât în alte orașe și capitale europene și, din punctul meu de vedere, sintagma micul Paris se referă la similitudinea operațiunilor de dezvoltare urbană mai curând decât la arhitectura propriu-zisă. În 1864 există niște inițiative la nivelul administrației bucureștene. Asta este un document din 1866, care vorbește despre anul expirat. Textul e așa: în anul expirat, domnul director general al agriculturii lucrărilor publice a cerut elaborarea unui proiect de deschidere a unei străzi în centrul capitalei, începând din strada Colței, în fața Academiei, către Sărindar. Deci e descrierea începuturilor bulevardului Academiei, care ca mod de dezvoltare și are rădăcinile prin 1864, dar o să vedem că sunt mai multe elemente care au punctat această dezvoltare. În 1866 există într-un dosar la Arhivele Naționale un plan cu proprietatea Greceanu, care urma să fie expropriată, v-am spus, din strada Academiei în Calea Mogoșoaiei. Trebuia făcut această străpungere în continuarea bulevardului preexistent în fața universității. Pe acest plan de expropriere, lucrurile încă nu erau foarte certe, că avem o linie, o culoare, un unghi și un traseu al străzii cu altă culoare în alt unghi. Nu e întâmplător, pentru că lucrurile n-au fost tranșate foarte clar de la bun început. În cartea domnului Lascu e mai pe larg explicat acest proces. Ținta acestei operațiuni urbanistice a fost prelungirea într-o linie mai mult sau mai puțin dreaptă prin fața Academiei, cu deschidere către reședința regală de la Cotroceni, dar poziționarea universității în raport cu Cotroceniu nu făcea posibilă această operațiune. În plus, au fost niște discuții, pentru că Mănăstirea Cotroceni și ceea ce a fost realizat mai târziu ca palat regal acolo se află pe un deal și ca să se ajungă pe dealul respectiv ar fi trebuit niște serpentine. Mă rog, o serie de discuții de tip urbanistic care au făcut ca în Consiliul Municipal opiniile să penduleze între aceste două trasee, până la urmă optându-se pentru un traseu în linie dreaptă în fața Academiei, coborând în jos, așa cum este și astăzi, pe Bulevardul Elisabeta, și, de fapt, la intersecția cu Calea Victoriei să se opteze pe o deviere care să aibă în cap de perspectivă Mănăstirea Cotroceni. Ales Universitatea Spiru Haret. Vreau să mă pregătesc pentru viitor. Vreau să am acces la tehnologii și dotări de nivel european. Vreau să studiez alături de profesori de elită. Vreau să dau carierei mele un punct de pornire.
Înscrie-te și tu la Universitatea Spiru Haret. Pentru succes! O nouă confruntare pe care să înceapă sâmbătă, pe 13 septembrie, la Teatrul de Vară din Herăstrău. Supereroii își arată forțele pe muzica lor. Bucharest Festival Orchestra, dirijorul Cristian Lupeș și cunoscutul actor Marius Manole pregătesc atmosfera de poveste. Muzica filmelor de Hollywood, animațiilor Disney și a bazmelor norvegiene, pe 13 septembrie, în concertul Aventurile Fantastice ale lui Peer Gynt. Un eveniment susținut de Arc Cube în cadrul București 555. V-am găsit, iată subiectele ediției. Replicile dure dintre palate continuă. Încă un caz șocant de violență. Nuntă fastoasă. Stop! Noi vă propunem altfel de știri. Vă arătăm o Românie optimistă cu oameni valoroși. Reportajele noastre chiar vă aduc informații utile. Vă facem mândri că sunteți români. Vă prezentăm realitatea în mod obiectiv, fără exagerări. Pentru că ne pasă de sport, vă aducem știrea din spatele știrii. De la actualitate internă și internațională, la cele mai noi descoperiri, toate la Infomagazin, de luni până vineri, la ora 20. Infomagazin, știrile la care chiar vrei să te uiți. Bună ziua, bună ziua, bun găsit la o nouă ediție Siesta Show. Probabil vă întrebați unde este colegul meu, Robert. Tirați, am adus și exercizia, face și fația, da? Cred că e foarte important să avem o relație bună cu noi înșine și cu corpul nostru. Hai, Marius, pupă pe Bianca. Am spart gheața, cum s-ar spune. Am făcut ceva care nu era normal. Și când o viață de-aș avea, tot pe tine te-aș lua. Dacă nu am avea public, n-am putea să ne numim artiști. Siesta Show, de luni până vineri, ora 14 la TVH. Operațiunea asta, cum se spune, necazurile nu vin niciodată singure. Această axă, care urma să fie continuată către est, către bariera Iancului și mai departe cu drumul Brăilei, de la bun început a avut ca intenție o axă perpendiculară pe ea. Deci axa, așa cum îi spunem noi astăzi, axa nord-sud a orașului, a fost gândită de la bun început cu acest traseu de bulevard, numai că la origine, având în vedere toată povestea pe care vă spun legată de importanța clădirii universității ca singura încerc să mi-aduc aminte, am văzut în Banska Štiavnica, e o piesă arheologică, o piatră de mormânt care de fapt este o piesă turnată din fontă și era descrierea textului cea mai veche piatră de mormânt turnată și singura. Deci cam așa e și aici. Cea mai importantă clădire publică din București și singura era clădirea universității. Și atunci această axă nord-sud, unii dintre arhitecți, printre care Orăscu și Onderca, au gândit-o a porni chiar din axul acestei clădiri, coborând către piața Sfântul Anton. Deci ar fi urmat să taie prin centru comercial, centru vechi și să creeze a doua axă.
Un factor important în dezvoltarea pieței universității a fost Dâmbovița. Am pus un semn de întrebare, probabil că vă întrebați ce legătură are Dâmbovița cu piața universității. Are o importanță destul de mare, chiar fundamentală, pentru că în 1865, materializând niște intenții încă din perioada regulamentară din 1831, apar două legi privitoare la Dâmbovița care eliminau zăgazurile, morile care se aflau pe malurile Dâmboviței și vizau ceea ce s-a întâmplat abia cu mult peste două decenii mai târziu, rectificarea traseului și practicarea unor cheiuri care să fie circulabile și să fie artere importante ale Bucureștiului. Deci avem două legi în primăvara lui 1865, care materializau niște intenții de fapt din 1831, iar unul dintre articolele acestei legi era în mod explicit legate de traseul Bulevardului Elisabeta de astăzi. Pentru că asanarea cursului Dâmboviței presupunea asanarea întregii zone mlăștinoase care se afla mai în jos de Sărindar și care într-un fel sau altul era legat de, evident, de ceea ce a mai rămas ca martor din această etapă, Parcul Cismigiu, care e făcut pe vechea zonă mlăștinoasă a orașului. În mod direct, aceste legi au transmis necesitatea tăierii acestei artere care lega clădirea care la acea dată a legii din 1865, clădirea universității deja exista, chiar dacă ea nu era în totalitate finalizată. Lucrul ăsta, bineînțeles, că a durat foarte mult. E un extras dintr-un document din 1871 care face trimitere la legea din urmă cu 6 ani, ea nu fusese încă pusă în practică și ați văzut, abia prin 1868-69 începuseră exproprierile în zona proprietății Greceanu și mai jos prin proprietatea lui Jacques Herdan, care era pe traseul acestui bulevard. În timpul dezbaterilor răsora din Consiliu din 1868, unul dintre consilieri, consilierul Buescu, chiar spunea că e o cheltuială foarte mare, că erau priorități la momentul respectiv mai mari cu aducerea apei potabile, cu salubrizarea și nu aceste cheltuieli uriașe care la vremea respectivă erau niște cheltuieli uriașe de expropriere și amenajarea unui bulevard de la zero și argumentația acestui consilier era că cine sunt baronii care o să construiască imobile cu două etaje în epocă Bucureștiul nu, clădirile cu un etaj peste parter erau toate concentrate în centru, cu două etaje erau lucruri foarte rare și hotelul Fieschi, din câte știu, era singurul care avea mai mult de două etaje. Deci intenția acestui bulevard care trebuia să fie larg era ca înălțimea clădirilor să fie suficient de mare, ori cineva să-și permită să construiască acele clădiri în condițiile în care erau niște cheltuieli foarte mari de amenajare a terenului, erau niște probleme financiare deosebite în epocă, dar procesul era deja pornit și scopul era, în principal, asanarea acestui loc și dezvoltarea lui. În mod evident, era mult mai ieftin în comparație cu exproprieri în zone deja aglomerate și cu proprietăți dese și care presupuneau mai mulți proprietari. În 1869, un document care încă vorbește, deci alea sunt documente din 1866, aici vorbim din 1869 de
exproprierile lui Greceanu, Herdan, Șoimescu și, mă rog, Luxandra Coridali, care în mare parte se învoiesc, cum spuneam, cum a făcut și Moscu, a spus, s-au învoit asupra exproprierii și asupra prețului. Jacques Herdan, care era proprietar și era direct interesat, încă vroia să-și construiască în epocă, era deja planificat hotelul lui, Grand Hotel du Boulevard, care există și astăzi. Și pentru el era foarte important să se știe care e traseul, pentru că de asta depindea orientarea fațadei clădirii respective. Îmi pare că nu am găsit, știu că am găsit la un moment dat autorizarea și știu că, dat fiind că bulevardul cel nou încă nu fusese deschis, autorizarea acestui hotel are încă adresă nu pe bulevardul cel nou, ci tot în Calea Mogoșoaie, deși accesul nu se află pe Calea Mogoșoaie. În anii 1880 vorbeam de această axă complementară nord-sud, care cumva fusese deja deplasată ca intenție mai către piața Rosetti și pe un plan cu locul primăriei, tot din cartea domnului profesor Lascu, evident de la Arhivele Naționale, din 1885, vedem că prima intenție era ca, precum avem la piața Rosetti o piață eliptică, ar fi fost și aici o piață eliptică care era rezervată unei catedrale. Aici era locul primăriei și ar fi urmat să fie construit Palatul Primăriei, motiv pentru care către 1900 a fost și după 1900 a mai fost un concurs pentru realizarea acestui palat, la care a participat și Ion Mincu și Petre Antonescu, și care, în buna practică românească, nu s-a finalizat. Marcată de zilele însângerate ale Revoluției, piața Universității cunoaște manifestări violente și în zilele mineriadelor, fiind supranumită cu această ocazie Golănia și devenind celebră prin repetarea cu frenezie a imnului golanilor ca simbol al luptei anticomuniste. Memoria colectivă a acestui loc transformă odată cu trecerea anilor piața Universității într-un loc de